E atât de ușor să te uiți pe TikTok și să-i vezi pe aia care zic, dacă ți-ar da părinții fake-uri, aia și-a aruncat, tată. Dar ți-e atât de greu să iei și să-l porți în picior, că poate măta cu tactul în pula mea au 30 de milioane sau 20 de milioane salariu cât au și ți-au luat perechea de Adidas și poate noi știm că e fake sau poate știm că e fake și ți-i dă ție. Și tu iei și porți la tine în picior, că știi că tactul cu măta au muncit atât și te întreabă vom prieten, ce-ți mă Adidas și ea, sunt fake? Da, frate, sunt fake, dar sunt de la mama și de la tată. Ți-e greu să spui asta? Sunt fake, bă, dar sunt de la mama și de la tată. Și următorul care ar râde de chestia asta ar fi cel mai mare terminat. Da, mă, sunt fake, dar sunt de la mama și de la tată, de la tăicuțul și de la mămicuța mea, dar tata au avut să-și cumpere, frate. Nu știau că e fake, nu știau, a văzut și Nike, că e mai ieftin, mi-au cumpărat. Sau nu contează. Asta e o scuză, nu contează. Da, frate, uite, i-am de la mama și de la tată, sunt fake. Da.